băieți, și astăzi o să vă prezint serverul meu de 5M. Eu, după cum vedeți, dacă apăs home, eu sunt la Alberta Boy, sunt polițist. Aici este secția. Faci și o etichetă așa. Salut, frate, mă auzi? Da. Aș vrea și să te întreb ceva. De unde pot să iau și arme ca polițist? Uite fac. Dă-i, vină în față, hai. Pe aici? Pe aici? Aici. Da. De aici, frate? A, mersi mult. Da, băi, și o să vă fac o prezentare a serverului în acest videoclip. Dacă vreți să intrați, vă las și Discord în descriere, în descriere. Puteți să intrați pe server de Discord, puteți face aplicații staff în facțiuni. Eu sunt polițist acum, momentan. Da, cam aici este secția. Să vă arăt și mașinile pe care le avem la poliție. Avem și Dicot, avem orice facțiune, de fapt mai multe facțiuni. Unde am mâncat deja? Da, băieți, e partea asta. Nu știu, bă, băieți, lăsați garajele, o să rezolv și chestia asta. Ok, bun. Fiți atenți, mai avem... aici avem spitalul. La fel, puteți aplica în smurd, puteți să primiți apeluri și să salvați oamenii. Mai în față avem primăria, nu are rost, sunt date pe un arceloc. Aici avem roata norocului, cum zicem noi. La Chirolet bagi 500.000 și poate să spice chiar o mașină. Dați. Hai că... am crezut să mi-a picat mașina, mâncă. Da, bă, băieți. Bun, aici avem ruleta. Aici avem o biserică. Acestea cu verde sunt magazinele. Aici avem case. Cele cu verde sunt ale voastre. Cele cu galben sunt ocupate. Și cele cu roșu sunt case goale. Eu am 3 case, 2 acolo și una aici. Avem și în Paleto niște spitale și așa. Aici avem sediu de mecanici, la fel, dacă vreți să fiți mecanici, trebuie să aplicați pe Discord, trebuie direct să vă luați jocul de la primărie. Ok, ce mai avem? Aici ne îmbrăcăm la fel la poliție, aici îmbrăcăminte de civil și aici îmbrăcăminte de la poliție. Așa, ce mai avem? Aici avem un mini restaurant, vezi, doamne. Da, băieți, avem și niște bancomate, dacă vreți, eu vă aștept pe server. Vă promit eu că va fi șmecher dacă intrați pe server. Și dacă aveți orice problemă, e staff non-stop on. Chiar și dimineața, uitați, suntem 2 staff on. Eu și Bacet Băiat Bogdan. Și da, cam atât, bă, băieți, aceasta a fost prezentarea. Să nu uitați să dați un like, un follow, un subscribe. Și cam atât pentru astăzi. Vă salut, pa, pa!